este Cipri și bine m-am regăsit la un episod în care ne jucăm parcur cu Seba, că punctul, cred că n-ați mai văzut episoade de mult. Și... Bă, ce făcuși că nu pot să fug pe alea? Știu, e doar smite. Bine? Ce? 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 Da, știu, mort. Uh, Bă, în spate, man! Pe aici, man. Cum mai vrei să terminăm noi astea? Trebuie să fugi, man, am reușit. Mie nu-mi sare, mă. Cred că ne chinuim o oră să fugim. Am udat. Nu. Am asta. Bă. Yes! În sfârșit! Bă! Ce trecu? Băi, prea grea, bă. Ce? Dar ce făcuși, bă? Că puteam face eu! Îți descarci alta? Nu, mai am una pregătită. Intră că mai am una pregătită, stai un pic. Mai avem una pregătită, oameni buni. Hai. Uite, încă una e. Escape. Deci o să iau eu câteva de aici. Lasă-mi și mie, toporul, lasă-mi mie, mă. Dați-le. Lasă-mi și mie 3 mâncăruri. Nu, 4. 5. Așa, 5. Bun? Și un măr de gol. Ok, hai. Gata, acolo ți să încet. Aici, partea 5-a. Da, pe aici. Aici. Hai. Deci asta e partea 5-a din parc. E un minigame. Nu. Ce arată? Stai, nu te mișca, că sunt aici niște zombi. Asta e un escape zone, știi? Ca un de la de zombi. O să continuăm câteva zile. Deci ieși, bă. Și cum ieși, bă? Bă, de pe difficulty 0, bă. Da. Tu? Ce găsești? Bă, pune pe difficulty 0. Nu poți, că e lumea ta. Pun eu. Carcă pe chestplate, pe alea. Gata, e pe peaceful, stai liniștit. Ce fac? E pe peaceful. What? Ai urcat? Da. Am picat. Bă! Cipri, ajută-mă. Am făcut o scară, lol, că mi-a făcut o scară. Ce se tot aude? Ce se aude, bă? Bă! Ce faci? Acolo. What? Bă, escape-ul ăsta nu-i prea fain. De ce? E Ok. fain. Mie Ok, mi-mi place, fain. hai. Și mie, hai. Ok, unde ești, mă rog? Nu-ți văd Îți numele. deasupra, bă. Uite. Ia și tu, am făcut o scară. Yes. Uite-te. Stai, nu mișca. Ce? Stai, mă, dă-mi și mie armură. N-am. Nu. Nu, e numai acest plate și o cască aia să mele, că eu am găsit. Da. Păi atunci dă-mi și mie. Da, ai fix o cască, fix. 1, 2 și eu să iau 2. Da, am. Nu pe acolo, vă. Pe aici, vă. Ce? Cum făcuși? Pe buton. Deschide. Stai. Bă, glumești! De ce spui că glumești? Yes! Trebuie să apasăm pe toate. Hai. Mai cu mine. Pe aici. Nu pot să ies! În sfârșit. Hai. Unde ai plecat?
Hai mă pe aici. Aici. Hai. LOL, sunt niște linii gigantice de tren. Bă, stai. LOL. Hai. LOL, frate, LOL. Apasă butonul. Foarte fain. Apasă butonul. Unde? Apasă Ai văzut ceva? Da, ceva roșu. Click to start. Stai un pic, stai. Nu, trebuie să fie așa. Apasă-l. Dă ceva subliniu. Pune ceva să vezi. Dă-i pe buton. Pe buton. Da. Vezi că este ceva de subliniu. Hai. Ce faci? LOL. Mob spawner. Las că iau eu. Trebuia să ne batem cu ei, bă. Fuck, trebuia să punem pe peaceful. Bă, pune-i înapoi, te rog. Nu vreau să terminăm mapa așa. Pune-i înapoi. I-ai pus? Da. Stai, mă. Pe toți? Da. Hai, stai un pic să nu dau pe peaceful. Uite, stai. Setting. Stai, setting, game. Dă-i pe Ace. normal, pe normal. Ace. Easy e ăla. Easy, nu. Da, Easy. Băgat ai piciorul. Ce vreți, mă, de aici? Nu mai apăsa! Dar eu fug, bă. Și am lag, bă. Și eu. Bă, și încă ce lag. Bă, ești prost! Bă, eu mănânc un măr, bă. Am murit. Să-mi luat o sabia! Tu zombie! Zombie micuți și proști! Bun, eu o să închid aici video. Eu am fost Cipri. eu. El a fost Seba. Nu uitați de like, subscribe. Video-ul ăsta a fost cam slab, dar scuzați. Nu uitați de like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa! Ne vedem data viitoare. Eu am fost Seba.h și ne vedem data viitoare. Pa!